Suntem noi! Suntem aici în evenimentul Dumnezeu Tatăl Cer și am o întrebare pentru toți. Cine suntem noi? Bună seara, bună seara! Cine suntem noi, călători antreprenori? Haideți să spunem lumii cine sunt călători antreprenori, că i-am debusolat așa un pic. Îmi cer scuze dacă vorbesc un pic cam tare, dar așa sunt eu. Ăsta e vibe-ul meu, nu pot. Dacă vorbesc încet, am impresia că nu trăiesc. Așa că noi, călători antreprenori, suntem frumoasa comunitate de români de pretutindeni, care facem parte din marea companie Travorium. Ne-am numit călători antreprenori pentru că asta facem, călătorim, ne plac călătoriile. Deci, în primul rând, îmi cer scuze, bună seara, bine v-am găsit, mă bucur foarte mult că sunteți aproape 60 de persoane, toți cu camerele puse, cei care nu le aveți, vă rog, îndrăzniți, suntem toți frumoși, cu zâmbetul pe buze, nu mușcăm, nu râdem dacă nu v-ați pieptănat, nu v-ați rujat, nu v-ați machiat, suntem noi așa cu bune și cu rele, da? Deci vă mulțumesc încă o dată pentru că v-ați făcut timp să fiți aici alături de noi. Știu că timpul este prețios pentru toată lumea, dar o oră în care să vă puteți detașa de tot ce nu vreți să mai auziți și să auziți ceva nou, ceva frumos, ceva pentru care noi ne-am unit aici și pentru care eu, de aproape un an de zile, numele meu este Doina Orășanu, locuiesc în Madrid și de aproape nu, am făcut un an de zile la marele eveniment din Barcelona. Am văzut o publicitate, ca și mulți dintre voi care sunteți aici, poate invitați. Am să vă rog să vă puneți în chat de unde sunteți, cine v-a invitat, așa avem măcar ocazia să vă cunoaștem după nume și din ce țară sau ce oraș ne ascultați. Deci, cum vă spuneam, acum un an de zile am văzut o publicitate, cum ca și toți cei de aici, poate, cu Corina. Sunt o persoană care am călătorit foarte mult în tot felul de vacanțe, și cu grup și fără, dar când am văzut-o pe Corina, vă spun sincer că ceva așa mi-a făcut un click și am zis, ăsta este ce-mi doresc. Eram o persoană foarte activă înainte, am venit în Spania, cum v-am spus, acum 24 de ani, am o muncă stabilă într-o companie farmaceutică, dar mă plafonasem. Poate cu mulți dintre voi la fel faceți, nu facem decât muncă, casă, facturi, copii, nepoți, mergem în vacanță, dar nu mai aveam aceeași viață care o aveam înainte, fiind o femeie activă. Și atunci n-am stat mult pe gânduri, am contactat-o și iată-mă, sunt aici alături de voi de aproape un an de zile și mă bucur enorm că fac parte din această companie. Multă lume mă întreabă de ce. Știu, nu suntem o agenție, asta trebuie să rețineți din primul rând, nu suntem o agenție de viaje, de călătorii în care să vindem sau să rezervăm bilete, nu. Suntem propria noastră agenție, suntem mai mult decât o agenție, suntem o comunitate de oameni frumoși care avem aceleași visuri și care, datorită acestei comunități, viața mea și cred că a multora dintre voi s-a schimbat. De ce? Pentru că avem oportunitatea de a vedea altfel călătoriile, avem oportunitatea de a vedea și de a cunoaște, și acum este un bun moment de a cunoaște și oamenii pe care îi avem acum în jurul nostru și care nu or să mai fie, și oamenii care au venit sau vor veni în jurul nostru. Oameni la fel ca și noi, cu aceleași idei, cu aceleași concepții, cu aceleași viziuni. Dar ca să nu vă țin prea mult, am să vă rog să vă luați un pix, o hârtie, pentru că aveți foarte multă informație. Întrebările vi le notați și la sfârșit avem o sesiune de întrebări. Iar eu am o singură întrebare pentru voi pe care aș vrea să vă puneți mare, mare acolo la început și să vă răspundeți la urmă. Dacă peste un an sau doi viața voastră ar fi la fel cum este acum, ați fi mulțumiți? Asta am să vă rog să vă răspundeți la sfârșit, după ce auziți ceea ce noi am pregătit pentru dumneavoastră.
Am să-mi cer scuze pentru că am și emoții, sunt și la început. Este prima mea prezentare așa mare, dar sper să mă descurc. Cu ajutorul vostru. Cu siguranță, Doina, stai liniștită că suntem lângă tine. Curaj, curaj! Curaj, Bravo! Gaina! Eu vreau Bravo! numai să-mi spuneți dacă vedeți ce văd și eu. Travorium? Corect, Da. super Asta fain. e. Bravo! Deci Travorium, călătorești mai mult, mai bine și mai puțin. Aceasta este compania pe care noi, cei de aici, am ales-o. Suntem foarte bucuroși, suntem foarte dornici să împărtășim celor care ne ascultă și nu numai, dacă mă crede, și la pâine, și la piață, și în tramvai, și în autobuz, și în tren. Vorbim despre Travorium, despre vacanțe. Unde te duci? Ce faci? Așa că astăzi am să vă împărtășesc serviciile noastre, beneficiile, cum poți să devii membru, cum poți să ai și un venit suplimentar dacă dorești, pentru că se poate și acest lucru. Nimic nu este obligatoriu, totul este la alegerea fiecăruia. Iar la sfârșit o să avem testimoniale pe care eu vă recomand să nu le pierdeți, pentru că marea majoritate a oamenilor care au intrat în Zoom, partea cea mai frumoasă a fost a testimonialelor și o sesiune de întrebări și răspunsuri. Deci să începem. Această companie Travorium a fost fondată de David și Adela Hart acum 14 ani, deci nu suntem noi pe piață. Este o companie specializată în atragere de clienți, este prezentă în peste 85 de țări și peste 6 continente. Face 10 de milioane de vânzări. Suntem peste, aici sunt 50.000 de membri, dar cred că suntem peste 60 și numai anul acesta s-au înscris peste 20.000 de persoane. Avem 3 sedii. Sediul principal în Temecula, California, avem sediul la noi în Madrid, Spania și Kazahstan, Almaty. Așa cum spune Warren Buffett, dacă nu găsești o modalitate de a face bani în timp ce dormi, vei munci până vei muri. Noi nu facem bani în timp ce dormim, vin banii la noi, iar noi dormim. Cei care am ales să facem business, ne vin și banii fără să muncim în timpul somnului, da? Deci călătoriile sunt o industrie, după cum știți, mai ales acum pe online se poate dezvolta foarte repede. Este afacerea visurilor, este foarte ușor de plăcut, de explicat și de făcut și se poate face de oriunde, și din vacanță, și din tren când mergeți la servici, mai faceți acolo ceva pe telefon. Deci este o afacere pe care, dacă vrei, o poți face. Nu există, pentru mine nu există, nu pot. Când am intrat aici nu știam nici să folosesc ordonatorul, nu știam nici ce este un Zoom și am zis ce să caut eu acolo. Dar cu ajutorul colegilor, pentru că aici pentru asta suntem o echipă, cu ajutorul colegilor încet, încet toată lumea. Numai cine nu vrea, nu face. Da? Deci, vă spuneam, noi nu suntem o agenție de turism, suntem o platformă a noastră, individuală, în care putem rezerva hoteluri, croaziere, închirieri de mașini, resorturi, parcuri, tururi, activități și divertisment. Această companie a fost creată de această familie David și Adela Hart pentru ei și pentru familia lor, dar cu timpul și-au dat seama că pot să bucure și alte persoane de ceea ce ei fac. Care sunt beneficiile acestei companii? Pentru a fi membru în clubul nostru de călătorii, membru Platino, despre care o să vorbim mai târziu, primesc aproximativ 2 vacanțe la fiecare 12-14 luni. Acumulezi puncte în fiecare lună din primul moment de când ai intrat în această companie și le poți folosi imediat. Economisești până la 60% și primești 3% cashback în puncte de loialitate în rezervările pe care le faci. Și așa cum vă spuneam mai înainte, câștigi și bani, 24 din 7, de oriunde din lume. Este un venit rezidual pe care fiecare care dorește și îl poate obține. Cu platforma noastră putem să avem 3 forme de călătorii. În primul rând, este aceasta care mie îmi place să-i spun, de fapt așa și spune când o să deschideți platforma, Booking-ul Travorium. De ce? Pentru că aici puteți să faceți orice rezervare ca în orice platformă de vacanțe. Activități, hoteluri, închirieri de mașini, economisești până la 60% în vacanțele noastre, în peste 2 milioane de hoteluri și resorturi.
câștigi de asemenea puncte de loialitate și am să vă dau aici un exemplu, să văd dacă pot să mă mut eu, că sunt pe partea aici care nu văd, așa, un exemplu, de exemplu, în Underwood, dacă văd eu bine, că la mine este un pic mai mic ecranul, așa, un hotel care la prețul public costă 911 euro, lire, pardon, că este în Londra, la noi îl găsiți cu 378 de lire. Deci aveți 58% reducere. Prețul nostru fiind de 532, pardon, reducerea, iar prețul nostru de 378. De asemenea, primiți 531 puncte de credit sau, cum am spus, puncte de loialitate pe care le puteți folosi imediat în următoarea rezervare. Dacă cineva găsește un preț mai mic decât cel pe care îl oferă Travorium, este dispus să înapoieze 110% în puncte de loialitate. Ce vreau să specific aici? Se poate, este posibil ca din întâmplare pe altă platformă să găsiți un preț mai mic. Dar știți de ce? Pentru că Travorium niciodată nu-și schimbă tarifa. Deci odată ce a început și a pus o vacanță de la începutul anului cu un preț, prețul rămâne același. Da? De aceea el își permite să vă ofere 110% înapoi în puncte de loialitate. Aici avem câteva rezerve făcute de colegii noștri. În Macedonia, în august 2025, au fost 2 nopți, au plătit $216 și au plătit 360 de puncte. Aici este în dolari pentru că compania noastră toate prețurile le are în dolari. Pentru 2 adulți și 3 copii. Aici au avut inclusă berea, cafea și băuturile răcoritoare. Și alt exemplu, în Edinburgh, în decembrie 2025, o noapte, în Travorium s-a plătit $158 și au acumulat 540 de puncte de loialitate, iar pe celelalte companii, pe celelalte agenții, prețul era de 230 de euro, 203 euro pe noapte. Deci este o diferență destul de mare. A doua formă de a călători este getaway. Getaway sau escapadele, cum le numim noi. Acestea folosești punctele de călătorie pe care noi le acumulăm, puncte despre care o să vă vorbesc un pic mai la sfârșit. Avem peste 2000 de resorturi, peste 300.000 de săptămâni disponibile. Aici poți călători între 2 și 10 persoane. Este un motor de căutare dublu, este extraordinar pentru o persoană care vrea să meargă cu familie, cu copiii, cu bunicii, cu nepoții, cu toată lumea. Deci între 2 și 10 persoane aveți destinații în toată lumea, inclusiv în Europa. Aici vă pot da un exemplu. Toate escapadele noastre sunt de 7 nopți și 8 zile. Și, de exemplu, în insulele Canare, Spania, pe alte platforme sunt $900, iar prețul de Travorium este $7 după aplicarea punctelor, despre care vă vorbeam mai înainte și o să aflați de unde le avem, iar acesta este pentru 2 persoane, pentru că este un studio, da? De 7 zile, $7 după aplicarea punctelor. În Mexic, 7 nopți, 8 zile, un apartament cu un dormitor, la noi se spune un apartament cu dormitor, unde se poate dormi 4 persoane, $149 la Travorium după aplicarea punctelor, pe alte platforme $1.300. În Florida, 7 nopți, 8 zile, un apartament cu 2 dormitoare, deci 6 persoane, la noi $142 după aplicarea punctelor, la alte platforme $1.140. Deci vedeți că sunt diferențele foarte mari. Aici colega noastră Zinaida din Portugalia, care exact cum v-am spus, împreună cu părinții, cu socrii, cu copiii, au făcut o vacanță de neuitat în Marbella, Spania, o săptămână, 7 persoane, au plătit $237 și 1450 de puncte pe un apartament cu 3 dormitoare. Deci vedeți ce preț pentru 7 persoane o săptămână. Iar aici, în Italia, Puglia, o săptămână 2 persoane, $149 și 1450 de puncte. Nu vă spun că locațiile sunt de vis, după cum se văd și în fotografii. Iar a treia formă de a călători, care nouă, marea majoritatea care suntem înscriși aici, ne place foarte mult, sunt tururile mondiale. De ce? Pentru că aceste tururi mondiale se fac în comunitate, în grupuri. Bineînțeles, nu ești obligat. Dacă tu vrei să mergi numai cu soția și cu copilul, dar îți alegi un tur mondial după platforma noastră,
poți să pleci numai cu soția și cu copilul. Dar dacă vreți să mergeți în comunitate, așa cum mergem noi, unde vacanțele sunt de vis, hotelurile toate sunt de 4-5 stele, motor de căutare propriu, economisești până la 85%. Toate camerele sunt pentru 2 persoane, deci persoana care face rezervarea poate să mai ia cu el și cea de-a doua persoană, care nu trebuie să fie neapărat membru în comunitatea, în Travoriu, în clubul nostru. Și toate sejururile sunt în jur de o săptămână. În fiecare început de an să pun pe platforma noastră tururile mondiale, ca și vacanțele, iar dumneavoastră vă puteți organiza turul sau vacanța în funcție de concediul sau vacanța pe care o aveți. Deci puteți avea 2 tururi mondiale sau un tur mondial și o escapadă cu familia, fiecare cum își alege, cu comunitatea sau separat. Și pot eu să vă mai dau aici un exemplu despre tururile mondiale. De exemplu, în tururile mondiale de anul acesta, nu vă spun că Dubaiul este iar pe prima pagină. În septembrie să fac 2 grupuri la Dubai, una cu ambasadoarea noastră Corina, cea pe care o vedeți în publicități, și încă unul după, am impresia că în perioada următoare. Aici avem un exemplu în Veneția, Italia, care la fel o avem aici în luna septembrie, cred. Merg colegii noștri 5 zile cu mic dejun inclus, plus un tur la fabrica de sticlă Muraiu. Pe alte platforme costă $1.100, iar la noi $249 după aplicarea punctelor. Nu uitați, 2 persoane. În Dubai, hotel de 5 stele, 6 zile, mic dejun inclus, $379 după aplicarea punctelor și $1.619 în alte platforme. Iar în Jamaica Resort, cu totul inclus, 2200 în alte platforme, iar la noi 579 după aplicarea punctelor. Nu vă pot spune că aveți exemplele continuă. Uite, Las Vegas, $19 după punctele aplicate, hotel de 5 stele, 5 nopți, 4 nopți, 5 zile, în alte platforme 750. Iar la noi, în Dubaiul, care acum nu l-am aici selecționat pentru că deja s-a ocupat, $29 și 1.800 de puncte luna viitoare în septembrie. Aici colegii noștri care au făcut vacanțe la fel anul trecut în Dubai, nu vă vine să credeți, vedeți foarte bine. $1 au plătit și 1.570 de puncte. Activitățile toate vă ies la jumătate de preț, fiind grup organizat, activitățile au reducere. Și în Tagazu s-a plătit $149 și 1.480 de puncte. La fel în anul 2025, colegii noștri care sunt în Zoom aici au fost și ei în această vacanță. Eu sunt foarte mândră că chiar în septembrie am să plec în vacanța visurilor mele în Thailanda, pentru că de când am intrat am zis că marea mea vacanță o să o fac acolo și uite că dacă vrei se poate. Am plătit $220, 1.800 de puncte, eu cu soțul meu. Și de asemenea mi-am mai luat, cum ați văzut mai înainte pe platforma noastră de booking, mi-am mai luat 3 zile, pentru că dacă am zis că tot zbor atâta până acolo, mi-am mai luat după platforma noastră de booking încă 3 zile și așa o să stau 10 zile în Thailanda pentru $220 la hotel Marriott, 5 stele și 1.800 de puncte. Ce vreau să vă spun, transportul nu este inclus în niciunul din ce v-am arătat, deoarece fiind persoane de peste tot din lume, nu putem face charter și atunci fiecare și-a zborul, dar și aici noi ne vorbim între noi, consultăm prețurile, fiecare cam din zona de unde vine își ia același preț. Dar eu acum mai am o surpriză pentru voi. Știu că poate ziceți că trec dintr-una într-alta, dar cred că mi-ar face o deosebită plăcere pentru că o am în seara asta aici lângă mine și pentru că îmi provoacă foarte multă emoție și am spus să nu pună nici camera, pentru că știți cum e, când o vedem pe Corina toți ne închidem și dacă nu-i bine, dacă nu facem bine, dacă nu facem ca ea, pentru că, sincer, ca ea nu cred că există deocamdată nimeni. Este singura care a reușit să aducă la români și nu numai la români, aici în Spania, pentru că chiar este aici lângă mine și am binecuvântarea de a fi aproape de ea de câte ori am nevoie, în Madrid. A reușit să împărtășească acest proiect cu români, cu spanioli, cu columbieni și toată lumea o urmează, pentru că eu vă spun sincer că o femeie mai ambițioasă și cu mai multă putere de muncă
eu nu am întâlnit. Așa că am să o rog din tot sufletul să continue ea această prezentare, pentru că acum chiar cum am emoționat, și să prezinte ea jumătatea cealaltă. Bună seara tuturor! Doina, nu știu, Vezi? cred că ne-ai surprins pe toți plăcut, da? Deci se cunoaște că iubești din suflet ceea ce faci, nu rămâne decât să te felicit. Este pentru prima dată pe care tu ai făcut această prezentare în fața a mai multor persoane, deci te felicit, mi-a plăcut extraordinar de mult. Sunt aici cu Alina Coconete, care a venit să mă vadă în Alicante și chiar a rămas surprinsă. Spunea, mamă mia, dar ce bine o face! Asta se întâmplă în momentul în care avem încredere în ceea ce oferim, facem cu drag, îi facem din inimă și o facem pentru că ne place. Și să inspirăm și să ajutăm cât mai multe persoane să călătorească mai mult, să câștige bani, pentru că ați văzut un concept total diferit, cum ne planificăm noi, mii de persoane de prin toată lumea, ne planificăm vacanțe, iar să ajutăm și alte persoane. Avem și vacanțe plătite, care vă spunem ce să faceți să le puteți avea, așa cum are și Doina și Alex și Alina și mulți membri din comunitate și mulți dintre noi chiar am ajuns să avem un venit extra. Da? De aia suntem diferiți, de aia noi nu suntem agenție și asta o spunem de la început, pentru că chiar nu avem nimic de a face cu agenția de călătorii. După cum ați dat seama, suntem un club privat de vacanțe, o comunitate de români și nu numai, oameni de prin toată lumea, toate naționalitățile, care am decis să călătorim inteligent, să ne bucurăm de aceste beneficii, aceste prețuri și nu numai, haideți să avem și un stil de viață că merităm. Vă rog tare mult, avem o sesiune de întrebări la sfârșit. Am văzut o mână ridicată, dar la sfârșit, după ce ascultat toată informația, facem o sesiune de testimoniale, unde colegii noștri o să împărtășească și experiența pe care au avut alături de noi și întrebări pentru invitații noștri, care vă mulțumim tare mult, atât invitațiilor cât și colegilor noștri care au făcut posibil această reuniune astă seară. Numele meu este Corina Grosu, așa cum colega noastră m-a prezentat. Sunt în Spania de 20 de ani, în Madrid mai exact, și acum aproape 7 ani de zile am descoperit această oportunitate. De ce o numesc oportunitate? Mie personal mi-a schimbat viața și nu numai mie. Dacă ascultați membrii din clubul nostru, o să vedeți ce vă spune. În primul rând m-a ajutat să călătoresc mai mult. Eu am un băiat, are 32 de ani. Atunci când am început era mai tinerel și vroiam să-l duc doar în vacanțe de lux. În Spania câștigul este puțin, nu aveam prea mulți bani, dar vroiam să-l duc în vacanțe de lux. Am văzut această oportunitate, mi s-a părut atât de frumos, în care, ajutând alte persoane, tu poți să ajungi să ai vacanțe plătite. Și asta vă spunem și vouă, ce puteți să faceți să le aveți ca și noi. Și în pandemie, că pe atunci eu mă ocupam cu terapie alternativă, deci sunt și terapeut, după aia, în pandemie, cum nu mai aveam altă opțiune și făceam așa la început, prin recomandare, că vroiam să ajut cât mai multe persoane să se bucure de aceste beneficii, mi-am dat seama că este o afacere. O afacere online. În turism, un concept total diferit, în care călătorim în grup. Zic, wow, ce frumos e! În pandemie, poate mulți au spus, nu funcționează, turism nu se mai călătorește. Eu vă spun și vă pot demonstra tot ce vă spun, că în pandemie eu am ajuns să câștig mai mult decât un salariu muncind de dimineață până seara. Cum să nu poți împărtăși această oportunitate cu toți? Pentru că dacă eu am reușit, Doina a reușit, nu contează vârsta pe care o aveți, nu contează cu ce vă ocupați. Puteți să obțineți rezultate dacă doriți. Ați văzut ce a spus. Doar cine nu dorește, nu reușește. Ok? Haideți să împart și eu ecranul. Eu am să intru direct pe platforma mea, să facem și live, da? Adică să vedeți fiecare dintre noi. Asta este ceva care ne caracterizează pe noi, să fim cât mai transparenți. Ok? Deci cum este un club privat, ca stați că și eu mă salir de această pagină, și eu sunt cu tehnologia foarte... Și asta nu mi-e rușine să o spun, poate că mulți dintre voi nu sunteți pasionați de internet, da? Dar asta nu vă împiedică să ajungeți să aveți succes, da? Eu nu știam nici de rețele de socializare, nu știam nici de turism, nici de calculator și totuși am reușit să ajung numărul 1 în această companie în Europa, pot să spun. Deci,
Pe pagina principală, dacă fiecare dintre voi căutați travorium.ro, o să vedeți acolo toată informația pe care noi vă povestim astă seară. O modalitate mai bună de a avea o viață mai bună. Compania, cum a spus și colega mea, are 14 ani de când este înființată în Temecula, California, și aici putem să vedem, în Murrieta avem birourile principale, în Spania avem un sediu și în Kazakhstan, pentru că am ajuns deja în 80 de țări. Deci, spre surprinderea noastră, eu când am intrat în pandemie eram în 65 de țări, dar de atunci am crescut în foarte, foarte multe țări. Intrați prin recomandare, da? De-aia colegii Doina a întrebat, cine v-a invitat? De unde vă conectați? Suntem de peste tot în lume. Eu am început comunitate de care vorbeam toate în spaniolă, da? Dar după aia, acum 2 ani și jumătate, am spus, eu vreau să ajung la comunitate de români. Fac acest business împreună și cu băiatul. El este foarte mult pe partea de marketing, dezvoltare personală și asta v-a făcut ca mulți dintre voi să ajungeți aici pentru că ne-ați văzut pe rețele de socializare. Da? Ei, în momentul în care tu îți iei abonamentul, o să aveți un număr de identificare, aveți parola voastră specială, care o puneți când vă înscrieți și aici aveți totul. Da? Nu mai călătorim cu bani, călătorim cu punctele de călătorie, deci eu vreau să trec repede prin toate beneficiile pe care Doina vi le-a povestit. Deci cu punctele de călătorie, un prim beneficiu este să ne plătim vacanțe în rate, da? Și să ne obligăm să plecăm în vacanțe de lux. Dați aici la Membership Portal și aici aveți toate beneficiile. Puteți să faceți două tipuri de vacanțe, tururile mondiale, pe care noi le programăm din timp. Deci, vedeți, aveți timp suficient să vă organizați vacanța. Chiar dacă lucrați, vedeți, în fiecare lună sunt diferite hoteluri. Deci, Doina pleacă în Thailanda, unde și-a făcut rezerva aici. Mulți dintre noi plecăm la Dubai în septembrie. Alții merg în octombrie în Creta, pentru că noi ne putem programa și aici unde călătorim în grup, pentru că toți membrii avem aceste beneficii. Da? Doar intrați pe platformă și alegem unde mergem. Da? Dar în noiembrie, noi avem un grup foarte mare, cred că suntem deja vreo 50 de persoane care mergem în luna noiembrie, mergem la Cancun, unde colegul nostru, cum vă spunea și Doina, avem activitățile programate, care avem și prețurile cele mai bune. De ce? Pentru că suntem grup și atunci se negociază foarte bine ofertele, da? Deci mergem în Cancun în noiembrie după 11 până pe 15 noiembrie, dar vedeți, noi vrem să stăm mai mult decât 5 zile cât este această ofertă, un resort de 5 stele, all inclusiv în cazul acesta, pentru că avem oferte atât de mic dejun cină sau doar micul dejun sau all inclusiv. Ok? Mai sunt oferte cum eu am fost la Filipine și Malaysia. Ia să văd dacă pot să vă arăt aici pe platformă. Visit my platform. Pentru că în momentul în care vă faceți rezerva, o puteți vedea, puteți să vedeți ofertele voastre aici în My Trips. În luna mai am fost un grup foarte mare în Filipine și Malaysia. Rezerva pentru minim 2 persoane, vedeți, eu am în hotel de 5 stele, Kuala Lumpur, este unul dintre cele mai bune hoteluri de prin lume, $349, iar aici eu am invitat o colegă, Mihaela, da? În Filipine, pentru că am unit 2 tururi, ea a făcut rezervă pe punctele ei, eu am fost invitată cu ea și pe 2 săptămâni am putut să avem cu $350 2 săptămâni în hoteluri de lux. Sunt, cum să spun, asta este când ai și o comunitate. Mulți dintre noi suntem singuri, nu avem cu cine călători. Mulți dintre noi nu plecăm în alte țări pentru că nu cunoaștem limba. Aici puteți să vedeți ofertele voastre. În Dubai anul trecut am avut, cred că vreo 3 grupuri, cu ofertă cu $1. Mulți dintre voi spuneți, băi, dar cum este posibil să călătoresc cu $1? $1 și puncte de călătorie. Noi vă arătăm cum puteți să aveți aceste puncte de călătorie gratuite, cum avem mulți dintre noi. Da? Da? 1436 de puncte, $1. Mergem în septembrie, pe 15-20, mergem în acest resort de 5 stele, unde avem micul dejun și cină. Colegii cred că au plătit $399, mic dejun și cină, 6 zile într-un resort de 5 stele, 2 adulți. Deci, vedeți, fiecare dintre voi aveți propria agenție. Chiar a apărut, dacă v-ați uitat pe platformă,
au apărut chiar și rezerve, oferte pentru luna ianuarie. De-aia noi ne facem rezervele, ne programăm vacanțele inteligent. Dacă vedeți aici noiembrie, alte oferte, apoi dacă vreau în decembrie sunt alte oferte, chiar este și Punta Cana unde mulți am vrea să mergem și în Punta Cana, Marbella, Spania, deci mereu hoteluri de 4 și 5 stele, Madrid, Las Vegas, Portugalia, un resort foarte frumos. Iar dacă ne uităm deja pentru ianuarie, au început ofertele pentru anul următor. Mulți dintre voi vă faceți rezervele cu un an înainte. Cum spunea Doina, păi eu dacă vreau Veneția și merg în perioada aceasta, prețul la mine rămâne același și același număr de puncte. Chiar aș vrea să vă arăt cum funcționează tema aceasta cu puncte. Deci, vedeți, aici avem toate detaliile din rezervă. Vă spune hotelul Hyatt Regency, este un hotel de 5 stele, 13-17 ianuarie. Micul dejun, avem și vizită, deci în această ofertă avem inclus și vizita la fabrica de Murano, avem și o băutură de binevenit. Aici, 2 adulți, $149, 1800 de puncte. Imaginați-vă că aveți punctele astea gratuite ca și noi. Haideți să vedem cum facem. 1379 ar costa această cazare dacă noi o facem în altă parte. Bun, Travorium ne face o reducere de $330, ar mai fi $1049. Ei, noi ce facem? Primul beneficiu pe care îl avem, să fim în Travorium, e să ne plătim vacanțe în rate, da? Pentru că o să vedeți imediat cum strângem punctele. Indiferent cât timp ai în club și câte puncte ai avea, poți să le folosești întotdeauna, iar diferența o pui în bani. Da? Deci punctele tale, deci le poți folosi oricând. Asta aveți dacă și prețul acesta eu l-am până întotdeauna, adică nu se mai schimbă. Dar dacă vreau să stau mai mult acolo, nu 4 zile, 5 zile, vedeți, eu am 2 motoare de căutare. Travel Site Plus, Travel Site vechi. Aici eu am și hoteluri, și zboruri, și închirieri de mașini, și croaziere, activități, deci propria mea agenție pentru mine și familia mea. Vreau să merg în Cancun. Pun aici Cancun, da? Pentru că noi cei care mergem în Cancun vrem să stăm mai mult de 5 zile. Pun aici Cancun, perioada, păi când? Dacă noi mergem în decembrie sau în noiembrie, eu merg în perioada care doresc și pun ori înainte, ori după. Vreau să mai stau după 10 până pe 13. 3 zile. Pot să fac rezervă de 3-4 camere. Deci voi vă planificați vacanțele în funcție de necesitățile voastre. Dar ce se întâmplă pe această platformă, noi membrii Travorium avem prețuri cu reducere, fie de 10%, de 20%, de 50%, depinde de ofertele pe care le găsim. Nu numai faptul că noi avem reducerile acestea, dar mai strângem puncte de fidelitate. Deci, vedeți, în funcție, voi puteți să și filtrați aici prețurile, puteți să, în funcție de cât doriți, all inclusiv, 60% mai ieftin decât pe altă platformă, la un resort de 5 stele. Dacă aș alege această cazare, da? Deci, eu pot să-mi fac pachetul meu cât vreau, câte zile să stau și pe folosind o platformă și alta, dar reducerile sunt care sunt. Totul inclus, reimbursabil, dar mai câștig și puncte de fidelitate. Dacă eu aș câștiga 10.000 de puncte în rezerva aceasta, înseamnă că eu aș mai avea 100 de euro, pe 100 de dolari pentru rezerva următoare. Ăsta este cashback. Pentru fiecare rezervă făcută pe această platformă, noi ne strângem puncte de fidelitate din fiecare rezervă. Da? Și așa noi ajungem să avem cele mai bune prețuri. Zborul luăm aparte, ne organizăm mai întâi cazarea, apoi zborul și uite așa ajungem să avem cele mai bune prețuri. Haideți să vedem acum cum putem să ne facem membri și să avem toate aceste reduceri. Bănuiesc că mulți dintre voi sunteți membri în Netflix, la o sală de sport, etc. Deci nu mai este ceva nou să fii membru într-un club sau undeva, da? Ei, noi în cazul acesta suntem membri în club privat de vacanță cu un membership, care este planul nostru de economii. Și nu numai că asta ne face diferiți de celelalte forme de a călători, pentru că ai foarte multe forme de a călători. Alegem un plan. Depinde de fiecare dintre noi ce beneficii vrem să avem. Fiecare plan are un cost și fiecare oferă mai mult sau mai puține beneficii, mai multe reduceri sau mai puțin. Da?
Ei, pachetul Silver, nu o să vă vorbesc prea mult de el. De ce? O să aveți acces la această platformă doar la ultima parte ce v-am arătat, unde poți avea hoteluri, zboruri, închirieri de mașini, croaziere, activități. Faci rezervă sau nu faci, ca să ai acces la toate acele reduceri, ai o taxă lunară, să spunem așa, de $52. La fel cum aveți și la Netflix sau la sala de sport. Dacă te duci la sala de sport, poți beneficia de plata pe care tu o faci acolo, dacă nu, pierzi. De-aia noi nu recomandăm foarte mult. În schimb, abonamentul Titan. Deci aici vedeți, fiecare bănuț ce noi investim în vacanțele noastre, le strângem în puncte de călătorie. Da? Eu dacă intru și fac o investiție de $150, primesc 150 de puncte de călătorie. Iar cum este un membership, adică la 30 de zile, după aia într-o lună de zile, mai investești în vacanțele tale $75, dar tu primești dublu în puncte de călătorii. De este un plan inteligent. Măi, eu pun $75, dar primesc dublu în puncte de călătorie. Am acces la cele 3 forme de a călători. Am acces la propriul meu booking, cu reducerile pe care ați văzut ultima platformă. Am acces la tururile alea mondiale unde mergem în grup sau poți să mergi cu cine vrei, hoteluri de lux, iar dacă vrei în familie, poți să alegi un getaway 4 sau chiar 6 persoane. Majoritatea dintre noi avem abonamentul platină. De ce avem abonamentul platină? Din mai multe motive. Aici dacă eu investesc $270 în vacanțele mele, da? Asta înseamnă că strâng mai multe puncte de călătorie. Lunar ar fi $135 investiția, adică dacă suntem în Anglia nici 100 de lire, dacă suntem în Spania cam 117 euro, da? În funcție de unde suntem, valoarea dolarului, da? Bun, aici din $135 eu strâng 270 de puncte de călătorie. Putem să facem matematică. Dacă am acest abonament platină, VIP, strâng 3240 de puncte. Ați văzut că într-o vacanță am nevoie de 1500-1800 de puncte de călătorie. Deci, practic, ne plătim 2 vacanțe în rate, da? Dar avem oferte până la $1. Dacă aș avea Titan, eu aș avea puncte pentru o singură vacanță, dar ofertele nu avem până la 50% reducere. Asta este diferența între cele 2 pachete. Mai puține vacanțe și ofertele nu sunt până la $1, cum avem cu abonamentul platină. Dar ce ne face și mai diferiți este pentru că odată ce noi ne înscriem în club, indiferent ce pachet am avea, luăm această licență sau, să spunem, o licență de parteneriat. Deci dacă tu vrei să fii cu Titan, ar fi $250 înscrierea prima dată, dar dacă aleg platină, prima investiție pe care ar trebui să o fac ar fi de $370, da? Deci $370 în care tu primești 270 de puncte, acces la propria ta platformă personalizată pentru tine, cu toate detaliile, cu parola ta, cu acces la toată platforma, dar pentru că luăm și licența aceasta, mai primim un cadou, să spunem așa, un voucher. Un voucher, deci pentru că vă luați licența, primiți un voucher pe care puteți să-l folosiți după 2 săptămâni de la înscriere. Dați aici View Location. Avem, cred că, peste 180 de destinații prin toată lumea. Vrei în Buenos Aires, în Sydney, în Viena, Bruxelles, Rio de Janeiro. Deci sunt foarte, foarte multe oferte în Punta Cana, München, Berlin, colegi de-ai noștri care au fost în Santorini, persoane care s-au dus în Islanda, persoane care au fost în Maldive și au plătit acolo o taxă. Deci nu și-au folosit nici punctele de călătorie și au plătit acolo o taxă, fie dintre 100, din 100, 120 de, 100, 200 de euro maxim, da? Și ai încă 5 zile, 6 zile, depinde unde alegi această locație, deci fără să-ți plătești cu punctele tale de călătorie. Deci, practic, în baza acestui membership, noi putem să ajungem să avem 2 sau chiar 3 vacanțe pe an. Acesta tu îl poți acumula în prima săptămână când tu te înscrii. După 2 săptămâni poți să-ți rezervi această vacanță și poți să te bucuri de ea. Bun. Deci cam astea sunt beneficiile pe care noi le avem, dar am spus că vă spun cum noi, mulți dintre noi, avem aceste puncte gratuite. Haideți să vedem ce am făcut. Eu vă întreb un singur lucru.
Când ceva vă place sau cunoașteți persoane care nu au cu cine să călătorească, alții caută o oportunitate de a avea un venit extra, câți dintre voi doriți o schimbare în viață? Doina v-a pus o întrebare la început. Tare mult aș dori ca invitații noștri să ne dea și un răspuns la sfârșit. Ok? Bun. Majoritatea dintre noi, pentru că de aceea avem licența aceea de parteneriat în Travorium, pentru că noi prin recomandare putem să câștigăm niște bonusuri, da? Adică putem să câștigăm, să avem un venit lunar. Astea sunt niște experiențe pe care ca ambasador le puteți avea. Deci pagina s-a schimbat foarte mult în ultimul timp și avem un plan de marketing pentru cei Plecat în România, da. doresc să aibă și un venit, da? Aici putem să vedem și planul de marketing. Dacă căutați travorium.ro, să știți că pe platformă puteți găsi toate aceste informații. Deci noi prin recomandare, așa cum recomanzi o bancă, da? Mulți dintre noi ați recomandat Revolut, Wise sau, nu știu, ING, diferite bănci. Aici compania Travorium, asta este diferit de celelalte forme de a călători, pentru că prin recomandare ne plătește pe noi. Așa se face publicitatea. Gură de la gură, cum se cheamă, sau prin Facebook, rețele de socializare, TikTok, sau prin sistemul de marketing pe care noi îl avem pentru toți membrii echipei, investim bani în publicitate și atunci primim comisioane, da? Dacă tu recomanzi la o persoană și această persoană se înscrie în club cu același pachet ca și tine, dacă este platină îți dă $50, dacă este titan îți dă $25. Da? Noi aici avem diferite tipuri de venituri și asta mie mi-a plăcut foarte mult. Eu ca terapeut înainte, dacă aveam un client câștigam, nu aveam un client nu câștigam. Acum am ajuns să am un residual. De ce? La fel ca și la Netflix sau la sala de sport. Cu cât mai mulți membri suntem în club, care tu și echipa ta ați ajuns la o comunitate, puteți să aveți ca un salariu pe lună. Doar că noi decidem ce salariu vrem să avem. Și aici nu avem limită, că iar este frumos. Te dezvolți ca persoană, înveți foarte multe lucruri noi despre marketing, despre vânzări, despre comunicare, dezvoltare personală. Practic, viața ta se poate transforma dacă tu îți dorești transformarea. Dacă nu și vrei în zona de confort, fiecare este respectat, fiecare alege unde vrea și cum vrea să-și trăiască viața, doar că noi am ales să trăim diferit. Plata zilnică devine în funcție de câți membri facem noi în echipă, nu singur. Eu dacă am dorit să dezvolt ca business, prima dată v-am spus, am recomandat pentru că doream să ajut, dar când am văzut că în pandemie nu aveam nicio sursă de venit, haideți, câți dintre noi dorim un venit lunar? Mi-am făcut o echipă. Dacă eu mi-am înscris 3 persoane în club și asta este foarte frumos, deci cu doar 3 membri înscriși cu tine, compania nu că te-a plătit $50 pentru fiecare, da? Bonus. Dar plata zilnică, care asta îmi place foarte mult, am 3 membri înscriși cu mine, compania mă plătește $4,45 în fiecare zi. Voi nu știu dacă ne-am făcut vreun calcul cu cât suntem plătiți pe zi. Eu chiar vă doresc să vă puneți și această întrebare. Gândiți-vă ce salariu aveți fiecare dintre voi și cu cât sunteți plătiți pe zi. Aici noi, pentru că am înscris odată 3 membri, compania ne plătește zilnic $4,45, adică câștigăm lunar $135, echivalent la abonamentul lunar. Asta înseamnă că avem abonament plătit, puncte de călătorie dublu, acumulăm lună de lună și tu, adică ai vacanțe plătite la cazări, da? Hoteluri de lux, mic dejun, cină, depinde de ofertele pe care voi le aveți. Dar dacă Doina ce a spus? Eu am vrut să ies din zona de confort. Cristina Stan ce a spus? Eu vreau să-mi schimb viața, vreau să-mi trăiesc viața diferit. Și atunci dorește să facă business. Așa se întâmplă. Deci suntem o echipă și atunci, dacă și tu recomanzi la alte persoane, Marius la alte persoane, Valentina la alte persoane, măi, creștem o comunitate. Deci tu practic îți faci o echipă de 4-5 persoane, primești comisiuni de la fiecare, dar ajutându-i și pe ei să crească, tu poți să ajungi să ai ca un salariu pe lună. Da? Ca un salariu pe lună. Cum poți tu să ajungi să câștigi 500 sau $600 extra lunar? Mulți membri din comunitate au deja venitul acesta. Au înscris doar 4 persoane personal,
dar apoi au făcut cu toți același lucru și au ajuns să aibă un volum în echipa lor de 16 persoane. 16. Și poți avea zilnic $10. $300 extra, îți plătești abonamentul, restul faci ce vrei cu banii, deci nu neapărat trebuie să folosiți banii tot în vacanțe, nu, deci tu poți să-i scoți de la bancomat, primiți un card Visa de la companie, Visa Travorium, așa pune mare pe chiar, ia să văd dacă l-am pe aici, pentru că chiar am fost și am cumpărat ceva și în momentul în care voi vă înscrieți, aveți un card Visa de la Travorium și îl folosiți unde vrei, să vă cumpărați zboruri, să vă cumpărați orice, da? Puteți să scoateți banii și să faceți ce vrei cu banii. 4 membri înscriși, 16 în echipa ta, poți câștiga între $400-600 extra. Dar sunt persoane care deja au ajuns la un salariu de Spania, peste $1.500. Ce au făcut? Și-au înscris 5 membri în direct cu ei, da? Și-a făcut o echipă de 5 persoane, dar la rândul lor au ajutat aceste persoane. Ce înseamnă să ajute aceste persoane? Că îi facem aici prezentări, că îi facem antrenamente gratuite care nu se plătesc. Îți arătăm pașii, practic, ce poți face, cum te poți dezvolta, ca tu la rândul tău să faci același lucru. Așa creștem și așa ne inspirăm și ne motivăm unii pe alții. Ce am făcut eu, a făcut și Doina. Ce am făcut eu, face și Cristina, sau ce face celălalt, facem cu toții. Deci e o afacere simplă în care ne putem copia. Ce frumos! Ne copiem ce face ceilalți care au succes, facem și noi și uite așa, au ajuns prima dată, primul pas, să ai vacanțe plătite. Apoi ai crescut ca un volum mai mulți membri în echipa ta, poți să ajungi chiar la $1.500-1.800 pe lună cu 50 de membri înscriși în comunitatea ta. Da? Eu am înscris 5, dar prin mine s-au ajuns la 50 de persoane. Vrei mai mult, cum sunt director 3 stele, cum sunt persoane cu director 4 stele, ambasadori. Ambasadori înseamnă că ai deja un stil de viață cu un volum de membri în echipa ta doar de 366 de persoane, tu poți câștiga mai mult de $90.000 pe lună. Deci vă gândiți odată să lucrați odată, să ajungeți la nivelul acesta. Indiferent că sunt 2 ani, 3 ani de zile din viața ta și să ajungi să câștigi peste $10.000 pe lună, dacă alții au ajuns, fiecare dintre noi putem. Eu sunt ambasador 2 stele, adică se poate mai mult decât ambasador, da? În care tu poți să trăiești în vacanță, să spunem așa, să ai un stil de viață. Ce să faci? Ajutând și să inspiri alte persoane cum poate să călătorească mai mult, să-și îndeplinească visurile cu mai multă ușurință. Și tu să câștigi bani pentru că am muncit odată. Eu vreau să vă mai aduceți aminte de un lucru. Câți ani aveți în străinătate? Mulți dintre voi. Sau acasă, nu contează, în România, nu contează unde sunteți. Câți ani aveți de când munciți într-o companie? De câte ori vi s-a urcat salariul? Sau cât de mult ați ajuns? Câți dintre noi am ajuns să câștigăm peste $10.000 sau 4.000 sau $5.000 pe lună? Aici se poate. Da? În timp ce vă dezvoltați, vă pierdeți foarte multe frici, blocaje, deci asta ne dezvoltăm foarte mult pe plan personal, tu poți să ajungi să câștigi, inspiri prin istoria ta. Mulți dintre noi avem foarte multe istorii aici. Și când ajungeți să vedeți, păi să ascultați pe Cristina sau pe Mariu sau mulți dintre colegi, de ce au ales să vină aici, atunci vă dați seama de ce ați avut această curiozitate să aflați despre noi. Cam asta este informația, dragii mei, deci pe partea de câștig sunt și mai multe detalii pe care eu am vrut doar așa să le schițăm un pic și doriți mai multe detalii, chiar vă rog cu persoana care v-a invitat să vă dea mai multe detalii. Eu vreau să o invit aici alături de mine pe Alina Coconete, care se pregătește să plece la aeroport și nu puteam măcar așa mi-au și rămas bun de la ea pentru că pleacă, a venit în Anglia sfârșitul ăsta de săptămână. Coco, ce ne spui? Bună seara tuturor! Felicitări, Doina, pentru prezentarea minunată. Eram aici și ziceam, wow, cât îmi place, pentru că ai zis lucrurile cum sunt. Noi călătorim, inspirăm persoane și arătăm altora cum să facă. Am venit aici alături de Corina și văd pasiunea pe care o pune și cum lucrează în fiecare zi, cum inspiră persoanele. Dacă vrem să avem succes, să ne lipim de persoanele care au succes și să facem pașii pe care ei îi fac. Dacă ea a reușit să facă asta, înseamnă că se poate face. Eu zic mereu, a asfaltat strada pentru noi, acum suntem noi să mergem și ce facem decât mergem în vacanțe, inspirăm alte persoane să facă același lucru.
Mulțumesc tare mult, Alina. Îl vedeam aici pe Remus, cum zâmbea. Da. Deci vreau să vă știți că data trecută a făcut o prezentare Cristina. Are foarte puțin timp de când este în club. Da, a făcut atât de frumos, deci îmi place foarte mult. Alinuța, drum bun să ai. Mulțumesc. Da. Mulțumesc. Și ea la rândul ei a inspirat foarte multe persoane și a ajutat foarte multe persoane să călătorească, să ajungă să-și îndeplinească visurile, cum este și Remus, cum este și Clara și mulți alți membri pe care nu vă văd aici pe toți pe acest ecran și îmi cer scuze dacă nu vă numesc, pentru că nu vă văd. Salutare! Da? Și asta este frumos. Nu contează în ce colț de-a lumii ești. Important este să-ți dorești ceva. Ioana, mă bucur tare mult să te văd aici. Ai o istorie foarte frumoasă. Și asta, știu că mulți dintre noi ne-am pierdut încrederea în oameni. Pentru că din experiențele pe care le-am trăit, pentru situațiile pe care le-am avut, dar eu am spus întotdeauna, nu toți suntem la fel. Și chiar dacă nu ne cunoaștem de nimic, aici s-au legat legături de prietenie foarte frumoase. Eu pot să spun că chiar suntem, din punctul meu de vedere, am o familie foarte mare pe care asta mi-am dorit-o de când m-am născut, pentru că în familia mea nu mă simțeam chiar așa de integrată și poate asta a fost ce am dorit. O unitate, o comunitate. Ce e mai frumos să creștem împreună, să ne inspirăm, să ne ajutăm și haide să vedeți ce se întâmplă. Dacă mulți suntem deja aici, peste 750 de români, cred că ceva frumos facem. Nu suntem de acum, suntem de atâta timp. Văd aici o doamnă care zâmbește atât de mult. Nu știu cum vă cheamă, dar aveți un zâmbet foarte frumos. Chiar aș vrea să spuneți câteva vorbe. Alex, pregătește-te să vorbești și tu. Laura, tu ce faci? Unde ești? La sala de sport. Sunt Marinela Iorgo. Eu sunt încântată că v-am cunoscut și am auzit atâtea cuvinte frumoase și rezultate admirabile. Am vrea și noi să vă culcăm pe urme și să fim în stare. Da. Tu ești înscrisă sau ești invitată? N-am înțeles. Invitată sunt. Invitată de Alexandru. Ia uite. Am o întrebare pentru tine, draga mea. Da. Ce te-a atras când ai văzut o publicitate cu Alexandru, de exemplu? Păi, m-au atras călătoriile și ceva de făcut, o ocupație frumoasă, pentru că eu nu am acum un job, n-am reușit să fac asta ca să mă poată primi la muncă în Anglia. Sunt de un an și vreo 7-8 luni și încă nu am reușit să fac prin soț. Nu am reușit. Că sunt căsătorită de vreo 2 ani și ceva și n-am reușit să am și o ocupație și îmi doresc să am o ocupație. Mie îmi place, sunt credincioasă, îmi plac grupurile de credință, dar încă mai vreau să mai fac ceva, că Dumnezeu nu ne oprește să fim doar simpli credincioși și să facem tot ce ne este cu putință, să bucurăm inima lui Dumnezeu și pe a noastră. Felicitări, draga mea! Dacă alții au reușit, asta înseamnă că și noi reușim dacă ne dorim într-adevăr cu adevărat. Da? Eu cred că asta este cel mai important, este să-ți dorești schimbarea, dar să faci și acțiuni, că fără acțiuni chiar nu se întâmplă nimic. Mulți dintre noi vrem și așteptăm. Așteptăm să ce? Dacă noi nu facem acțiuni, nimic în viața noastră nu o să se schimbe. Da? Mulțumesc tare mult! Alex este un băiat extraordinar. El a fost printre primii, când eu am început să promovez la comunitatea de români, a fost printre primii care a spus da când a auzit această oportunitate. În Portugalia facem evenimente, chiar este foarte important. Pe 3 octombrie facem un eveniment în Londra. Alex, nu știu dacă sunt colegile noastre, că Alina a plecat, nu știu dacă este Caterina pe aici. Eu sunt în Doncaster, mă scuzați, nu am întrerupt. N-are nimic, da? Așa că avem și foarte multe evenimente, cum am avut la Barcelona, evenimente mari unde au venit fondadorii companiei, evenimente mai micuțe, întâlniri, să spunem așa, unde noi ne dăm să ne cunoaștem, pentru că mulți le plac atât de mult vibe-ul nostru și zice, băi, chiar este posibil așa ceva? Eu aș zice că da. Laura a fost în 2 evenimente în mai puțin de 2 luni de când este în club. Și i-a plăcut foarte mult. De-aia împărtășește cu drag la alte persoane. Ok? Eu am o întrebare aici, că era o doamnă cu mâna sus, nu știu dacă o mai văd pe aici prin cameră, care
Haideți să vedem dacă avem întrebări.